Generalul Gheorghe Băgulescu, eroul din primul război mondial, a avut o viață fabuloasă. El a adus actul Marii Uniri de la Alba Iulia la București și l-a înmânat regelui Ferdinand. Mareșalul de Gaulle i-a oferit azil politic în Franța, unde a murit în 1963. Așa cum a mărturisit, a avut acest destin ingrat din prea multă dragoste pentru țară. Memorialul durerii, Biblie de ostaș, General Gheorghe Băgulescu. Un film de Lucia Hosu-Longin. O istorie care nu se învață la școală. Sâmbătă la ora 16 pe TVR1.